Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un episod. De data asta ne jucăm 8 Ball Pool alături de Edi. Aveți în link în canalul lui. Bun, dă-mi, invită-mă, Edi. Bun, deci salutare toată lumea, bine v-am regăsit, astăzi jucăm alături de Cristina, vă abonați și la ea, pentru că... O lași canalul în descriere. Da? Da. Păi și eu ți-l las, așa. Stați. Tu ești, nu? Da. Bun, gata. Așa, deci jucam Transformice mai devreme. Da. Avem puțin. Am filmat eu. Am filmat și în același timp și eu. Da, eu am filmat și n-am pus pentru că era de 11 secunde. Da, a greșit și a postat ceva greșit. Da, l-am șters. La șters a putut să șteargă, a făcut acest. Eu credeam că totul e pierdut. Totul e pierdut. Da. O făceam alt YouTube. Și ce o să vreau să facem? Edi, când ne mai întâlnim, când mai mergem la Room Escape, când vrei să mai mergem? Nu știu. Așa? Știi ce vreau să Poate fac? în vacanța asta, înainte cu o zi înainte de școală. Nu pot duminica, sâmbătă. Da, sâmbătă. Vinerea, așa. Așa. Vreau să acodim o melodie despre tu. Sunt cel mai sexy, am pielea Pepsi. Wow, uite ce bun este Edi. Uitați-l, are level 10 și eu 8, dar m-am mai jucat de mult. Stați puțin că s-a descărcat oricare. Sunt cel mai sexy, na na na. Am pielea ca Pepsi. N-am ce să fac. Sper că nu ți-am băgat bila. Bă, dar mi-ai pus-o. Da, știu. Aia, ne bate, mai jucăm unul. Sunt cel mai sexy. Oh, oh, oh. Hai, bă, mai jos mult. Oh, rect. Nu. Da. Aveam 3 bile. Și după aia urma să fac pe aia neagră. Ca să te bat pe tine. Aha, că spun despre mine. Ca să te bat. Ce-am la Ești foarte sexy, n-ai pielea ca pești. ca Pepsi e. Ca pești, n-ai pielea ca pești. Păi, Bine, n-am dat bine. am zis chiar o prostie de chestie, pentru că am zis că ăia peștii au din azi. Da, știu, am un mesaj pe Skype, știu că vă deranjează și asta și aici și pe mine mă deranjează, abia aștept să văd de la cine, dar, da. Trebuie să filmăm. Oh, yes! Impossible! Oh, impossible! De când jocul... Scrie m-aș gândi că ne-ar trebui din aia, o aplicație de editare, dar mie că după aia ne e foarte greu. Eu am Filmora. Film? O să ți-o dau, o să pun și descriere. Este foarte mișto, e foarte mișto asta. Da, bine, ar fi bine să nu aibă multe setări. Păi n-ar. După aia Hai să vezi ce film mișto am făcut mai de mult. Ta-na-na, it's a pretty girl. Ta-na-na. na. Ce pui mea a fost asta? Nu mă întreba pe mine. It's a pretty girl. Ta-na-na, okay. Fuck you!
Bello. Nu! M-a bătut. Waka waka Samira cântă în Weka. Esa poetica. Oh, bă, doamne, mă bate, bă, oameni. Poate dacă ploaia s-ar opri. Și s-a înforetica, n-am unde să o bat, da, la mijloc, dar nu știu dacă pot. Play again! Good luck! Good luck și Cristina bagă și pila neagră și pila. Ameno! Ameno tu, Tante. Ameno! Doribe! O rectorino nino, o rectorino rect. Însă, dar mie mi-e dor de Crăciun. Și mie. De ziua mea. Ha! Vreau înapoi să fie Crăciun. Vreau la ziua mea iar să primesc chiar cadouri. Ia! Vreau să fie din nou Crăciunul ăla. Ia, vreau să fie 24 decembrie ziua mea. Dar nu știu, mai că tate mai lasă să vorbești cu mine de când ne-am certat atunci. Nici nu știe. A, nu? A-a. Hai, lovește. Păi tu ești. Oh! Auzi-mă și pe mine, că hai, lovește, hai. Samina, waka, Știu, oameni buni, am luat pentru că filmez. Și Edi are mult, ca și mine. Cu plăcere, da. Vezi că mai sunt 2 minute și oprim înregistrarea. Da. Să oprești ea. Da, sigură. Păi așa am făcut data trecută, bă, când am filmat aia de 11 secunde, am lăsat-o să se oprească ea și nu a mers. S-a oprit, dar 18 secunde. 11. Tot. Du-te! Punem pauză, ce zici? Punem pauză și revenim ca să vadă și ei cine a câștigat? Nu. Păi se duce timpul și nu o să vadă cine a câștigat. Păi nu contează. No, eu pun pauză. Bine, am pus și o pauză. Revenim. Gata, și am revenit cu episodul. Da, am revenit. Acum o să câștige Cristina pentru că am băgat în pila albă. Iau! Păi da, lumea este 1-1. Cam atât. Cam atât pentru astăzi, da, m-am luat pe el. O să mai pun multe videouri și mâine și poimine, da, tot cu el. Bine, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Cristina și noi ne vedem data viitoare.